Salutare și bine te-am găsit la un nou video. Un video în care vom testa ferestrăul circular, modelul R185 CCSL de la Evolution Power Tools, o firmă din Anglia care e specializată mai mult pe ferestraie. Avem modelul de 1200 de W cu 3700 de rotații pe minut, viteza în gol, cu o pânză de 185 de mm, cu interior de 20 de mm, o pânză care e concepută să taie fier, aluminiu, plastic, lemn. În acest video noi vom testa mai multe materiale, atât tari cât și moi, care le vom tăia și vom vedea cum se comportă circularul, dacă poate să ducă și cum arată pânza după ce tăiem câteva metale cu ea. Pânza se montează relativ ușor, ne trebuie o cheie imbus, cheie cu care circularul vine dotat, dar l-am văzut ulterior după ce pânza era deja montată. În partea din spate a mânierului o să se vadă chiar pe filmare imediat, în care vedem unde este poziționat cheia imbus cu care se strânge pânza. În partea de sus avem sistemul de blocare a pânzei ca să putem strânge pânza să nu se destrângă. Ca orice ferestrău, reglaj pe înălțime, reglaj pentru tăiere în unghi. Aici vom monta, aici este imbusul de care spuneam. Vom monta sistemul de aspirație a prafului, la care ulterior se poate monta un aspirator. Ce-mi place cel mai mult la acest ferestrău este această frână electrică, care atunci când lăsăm butonul, pânza se oprește aproape instant. E un avantaj, mie cel puțin îmi place. Atunci când am pus ferestrăul jos a oprit și nu e riscul să prindă cablu și altceva care să le taie. E destul de silențios. Nu par puțin, merge, nu dă semne că ar obosi. În schimb, dacă ne apăsăm prea tare pe el, ca și orice altă unealtă, va scânci, însă nu sunt probleme la tăiere. Aici am tăiat un lemn care are câteva hulșurube în el. Să și scântei, în schimb nu o să fie probleme, profilul va tăia.
Aici arăt materialul la ieșire pentru că mi-am împins prea tare în el. După primele utilizări, vopseaua de pe pânză se aduce. Nu ne deranjează lucrul acesta, nu e pentru ce să stea vopseaua, pentru că pe mine interesează, ce ne interesează pe noi este să taie și să avem tăieturi curate de fiecare dată. Cu PVC-ul nu este o problemă, taie fără probleme. În schimb, următorul material pe care vom tăia va fi cupru. Acolo un pic de problemă, pentru bănesc că e cupru de vină. Rămân niște bavuri urâte. Aici se vede exact ce se întâmplă cu cupru atunci când este tăiat. Aici vom tăia bucate de metal, în schimb trebuie să folosim neapărat ochelari de protecție, chiar și o mască. Se poate vedea pe filmare când sar scântei. Și după ce am tăiat o bucată din această bandă, m-am oprit fiindcă mi s-a lipit o aște de metal de față și fiind fierbinte a durut un pic. Neapărat când tăiem metal să avem mânuși, preferat mască pentru față, pentru că este spre binele nostru, dacă nu riscăm să ne accidentăm și arsurile nu sunt plăcute. Avem o tăietură curată, pânza nu s-a uzat aproape deloc. După ce am tăiat metalul, am tăiat din nou o bucată de lemn ca să vedem dacă rămâne aște mari de lemn. În schimb nu a rămas, am rămas impresionat cu pânză cu Videa să taie așa bine metal. La locul de muncă folosim pânze de calitate cu Videa, care în schimb de 8 ore nu țin, pentru că tăiem pal și palul mai are bucăți mici de plastic și metal prin ele și se duc, sar pastilele foarte ușor. Aici am rămas impresionat de calitate, de construcție acestei pânze. Și aici un mare plus și Evolution va avea de câștigat cu treaba asta, pentru că urmează să-mi fac și atelierul. Voi tăia panoul sandwich, va fi și un video pe canalul despre asta și cu siguranță voi folosi acest răstrău pentru a face tăieturile. După cum puteți vedea, tăietura este curată. Mai că nu se vede că pânza a tăiat metal și cupru. Ce am găsit cea mai o problemă ar fi
acea frână electrică de care povesteam la început a încetat să mai funcționeze, pânza se oprește din inerție în câteva secunde bune. Pentru mine nu e o problemă lucrul acesta, în schimb, pentru unii poate fi. Am vorbit cu cei de la Evolution și au spus că e prima dată când li se întâmplă lucrul acesta și acest defect va fi acoperit de garanție. Ferestrelul se găsește în magazinele Brico Depot din România, undeva la 489 de lei, dacă bine țin minte. O să las link în descriere. Toate cele bune și